Salut și v-am regăsit la un episod de Brawl Stars. În acest episod ușca Brawl Stars. Din păcate singur. Nu contează. Mi-am luat un alt cont de Brawl Stars. Bine, am mai multe conturi de Brawl Stars, dar poate să nu conectez pe alt cont. O să vom vedea. O să jucăm. Ok. Frank. Mi-am frică de Frank. Ok, am dat puțin de merge acolo. E de mine, e și bul acolo, văd. Ok, sper să vă uitați puțin în descriere că acolo este linkul de la un videoclip de unui verișor de-al meu și TikTok-ul meu. Tot un videoclip de pe TikTok.